Taci dracu, dacă mai scoți un cuvânt, cred că mi explodează capul. Ești senator, dai speranță pe la televizor, când tu de fapt vrei doar să furi în viitor. Te acuz de abuz, fur viitorul meu și al altor câtorva milioane de români. Și eu ți-o dau la muie. Nu accept și nu suport pe unul care caută cireașa ca să o fig în tort. Ce ne mai povestești tu, un omor cu zile? La fiecare 4 ani ofer pastile ca un traficant de bile, dar cu costum, cămașă albă și cravată. Nu reprezinți decât o pată pe acea hartă, făcută pentru noi toți din gânduri de mai bine ale unor oameni morți. Românește îți spun, dacă este să compar, ar trebui eliberați toți cei din penitenciar. Tu ești la care îmi spune mie că tu vrei să mă ajut să trăiesc, când tu vrei să-mi dai moartea în dar, nu eu. Tu ar trebui să fii la penitenciar, că tu ești la care îmi spune mie că tu vrei să mă ajut să trăiesc, când tu vrei să-mi dai moartea în dar, nu eu. Tu ar trebui să fii la penitenciar. E din ce în ce mai rău, însă tu vorbești de bine. Promis de fiecare dată zile mai senine. Lumea e sătulă de atâta căcat pe care tu l-ai mâncat la fiecare mandat. Adică tu ești ăla care ne îngroapă de vii, care ne fură și ultima șansă de a trăi. Ești doar un amator de viață bună, pula mea, în rest pula ta te doare în pulă. Copiii se nasc fără niciun viitor. Deci, domnule ministru, deputat sau senator, cum tu apar mereu cu masca ta, la fel și tot de atâtea ori îți doresc eu ție moartea. Lăcomia ta e mare pentru o țară în care trebuie să fur ca să îți iei mâncare. Românește îți spun, dacă este să compar, ar trebui eliberat toți cei din penitenciar. Tu ești la care îmi spune mie că tu vrei să mă ajut să trăiesc, când tu vrei să-mi dai moartea în dar, nu eu. Tu ar trebui să fii la penitenciar, că tu ești la care îmi spune mie că tu vrei să mă ajut să trăiesc, când tu vrei să-mi dai moartea în dar, nu eu. Tu ar trebui să fii la penitenciar. Nu cumva tu mi-ai furat o vilă, o mașină, o urmă de speranță să mai ies la lumină. Nu mai spune tu ce e bine și ce nu. Nu vorbi tu de dreptate, că nu știu ce înseamnă, frate. Nu e nicio vrăjeală, nu e nicio caterincă. Fur de la tine, înțelegi de ce? Fiindcă un copil fură dintr-un magazin ia 4 ani. Un ministru corupt, ce face el? Doarme pe bani, îl fut în gât, îi iau tot și trăiesc ca el. Și să trăiască el ca mine, fără bani. În cartier, la același nivel cu toată lumea din stradă, să se gândească la ce e căcat să pună pe masă. Că dacă eu sunt criminal, tu ce ești? Unul legal? Da, tu ești doar un criminal legal. Românește, îți spun, dacă este să compar, ar trebui eliberat toți cei din penitenciar.